Vă tot spuneam și vă repetam că HIMARS ATACMS nu este de nasul rușilor, pentru că aceste arme super precise și super performante nu pot fi combătute în niciun fel de ruși. Cum ar spune Uncle Sam, HIMARS ATACMS is no match for Russians. Ucraina a folosit rachete cu rază lungă de acțiune, ATACMS, furnizate de Statele Unite ale Americii, pentru a lovi ținte rusești în Ucraina ocupată pentru prima dată ieri, 17 octombrie. Wall Street Journal și alte instituții media occidentale au confirmat pe 17 octombrie că SUA au furnizat în secret Ucrainei ATACMS cu rază lungă de acțiune de 165 de kilometri în ultimele zile și au raportat că forțele ucrainene au folosit deja ATACMS pentru a lovi aerodromurile controlate de ruși din Berediansk, regiunea Zaporozhye, și orașul Luhansk, regiunea Luhansk ocupată. Președintele ucrainean Volodymyr Zelensky a declarat de asemenea în discursul său de noapte din 17 octombrie că ATACMS și-au dovedit eficiența, dar nu a confirmat în mod direct dacă ATACMS a fost folosit în aceste lovituri, iar mai multe surse rusești au susținut că forțele ucrainene au folosit ATACMS în lovitura de la Berediansk. Diverse surse ruse au amplificat imagini cu submuniții ATACMS M74 găsite la locul atacului din Berediansk. SUA au transferat probabil sistemele ATACMS în secret pentru a oferi forțelor ucrainene surpriză operațională, iar șocul general din spațiul informațional rusesc sugerează că Ucraina a obținut efectul scontat. Comandamentul forțelor de operațiuni speciale ucrainene nu a specificat că forțele ucrainene au folosit ATACMS în lovituri, dar a declarat că loviturile au distrus 9 elicoptere rusești de diferite modele, alte echipamente speciale, un lansator de rachete antiaeriene, un depozit de muniție și, bineînțeles, infrastructura pistei. Filmările de la aerodromul Berediansk arată incendii puternice și explozii din cauza detonării continue a muniției într-un depozit de muniție. Datele NASA Fire Information for Resource Management, FIRMS, din 17 octombrie confirmă de asemenea semnăturile de căldură în urma exploziilor din Berediansk. Loviturile ATACMS ucrainene asupra aerodromurilor rusești, semnificative din punct de vedere operațional din Ucraina, vor determina probabil comandamentul rus să disperseze mijloacele aviatice și să retragă unele avioane pe aerodromuri mai departe de linia frontului. Forțele ruse au operat în special avioane cu aripi rotative de pe aerodromul Berediansk în primele luni ale contraofensivei ucrainene în desfășurare în vestul regiunii Zaporozhye, cu mare efect împotriva atacurilor ucrainene mecanizate mari. Imaginile anterioare din satelit ale aerodromului Berediansk au arătat că forțele ruse au dispersat aeronavele pe aerodrom, iar forțele ucrainene au fost probabil capabile să efectueze lovituri asupra aeronavelor individuale cu rachete cu rază lungă de acțiune disponibile anterior. Versiunea armată cu muniții cu dispersia a rachetelor ATACMS cu rază lungă de acțiune va permite forțelor ucrainene să efectueze lovituri asupra aerodromurilor rusești care pot distruge mai pe scară largă avioanele rusești și alte active. Bloggerii militari ruși au făcut imediat paralele între loviturile ucrainene de pe aerodromurile orașelor Berediansk și Luhansk și o serie de lovituri ucrainene HIMARS pe aerodromul Chornobaivka din regiunea Herson în timpul contraofensivei din 2022 din Herson. Sosirea HIMARS-urilor furnizate de Occident a permis forțelor ucrainene să efectueze lovituri repetate pe aerodromul Chornobaivka, ceea ce a cauzat pierderi semnificative în aviația rusească, iar comanda rusă a retras echipamentul militar și aviația de pe aerodrom din cauza incapacității lor de a combate loviturile HIMARS ucrainene, ceea ce vă spuneam anterior. Ziua 602 a războiului din Ucraina.
Probabila dispersare a aeronavelor rusești de pe aerodromurile din Ucraina ocupată și relocarea mijloacelor aviatice mai departe de linia frontului vor perturba probabil sprijinul aviației rusești pentru eforturile defensive și operațiunile ofensive localizate. Relocarea aeronavelor pe aerodromurile mai din spate va avea un impact probabil asupra timpului de odihnă pe care aviația rusă îl va avea pentru a sprijini operațiunile. Sosirea rachetelor cu rază lungă de acțiune ATACMS reprezintă de asemenea o amenințare semnificativă pentru depozitele de muniții rusești din zonele din spatele frontului și va forța probabil comandamentul rus să aleagă între fortificarea depozitelor existente sau dispersarea în continuare a depozitelor în Ucraina ocupată. Sosirea HIMARS în Ucraina în iunie 2022 a permis forțelor ucrainene să desfășoare o campanie de interdicție semnificativă din punct de vedere operațional în sprijinul operațiunilor de contraofensivă din regiunea Herson și Kharkiv, o parte din care vizau depozitele de muniție rusești care erau prea concentrate. Dacă până în acest moment ai găsit informații utile în material, contribuie cu un like și cu o distribuire a acestui videoclip pentru a ajunge la cât mai multă lume. Comandamentul rus s-a îndepărtat fără tragere de inimă de la utilizarea depozitelor de muniții foarte concentrate, extinzând logistica rusă de-a lungul liniilor de comunicații terestre mai lungi, Glock, ceea ce a complicat în cele din urmă furnizarea de muniție și provizii în prima linie într-o anumită măsură. ATACMS va prezenta probabil forțelor ruse o provocare similară, iar forțele ruse se pot concentra fie pe fortificarea depozitelor existente, fie să creeze un sistem logistic și mai dispersat și, prin urmare, supraextins pentru muniție. Spațiul informațional rusesc și-a exprimat o teamă larg răspândită cu privire la utilizarea ATACMS, iar îngrijorările Rusiei cu privire la posibilitatea unor viitoare lovituri care vor avea un impact probabil asupra procesului decizional al Rusiei, dincolo de capacitatea actuală a Ucrainei de a susține atacurile regulate ale ATACMS, este una reală. Surse ruse au deplâns loviturile de pe aerodromurile Berediansk și Luhansk, fiind una dintre cele mai devastatoare lovituri ucrainene asupra unei ținte rusești de la începutul invaziei pe scară largă a Ucrainei de către Rusia. Surse ruse au acreditat în special utilizarea ATACMS pentru gravitatea loviturii și și-au exprimat temerile că comanda rusă nu se va adapta suficient de repede la noua amenințare cu rachete. Comandamentul rus va trebui probabil să ia în considerare potențiala utilizare ucraineană a ATACMS atunci când ia decizii operaționale și tactice cu privire la plasarea mijloacelor militare, indiferent de frecvența unor astfel de lovituri, iar nivelul actual de îngrijorare al Rusiei sugerează că acest calcul poate fi deosebit de pronunțat în săptămânile următoare. SUA au confirmat pe data de 17 octombrie că toate cele 31 de tancuri de luptă principale americane M1 Abrams promise anterior au sosit în Ucraina. Purtătorul de cuvânt al Armatei Statelor Unite ale Americii în Europa și Africa, colonelul Martin O'Donnell, a raportat că toți militarii ucraineni care s-au antrenat pe tancuri alături de forțele americane din Germania s-au întors și ei în Ucraina. Iată o nouă veste bună. Oficialii militari americani au remarcat că probabil va dura ceva timp pentru ca Ucraina să trimită Abrams în prima linie. În ceea ce urmează vă prezint un slide cu evoluția de ieri a celor mai importante fronturi din Ucraina. Hărțile sunt creația Institutului pentru Studiul Războiului. Pentru mai multe informații, accesați linkurile din comentarii.
Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult asta.